Liniște, vă rog! Liniște! Liniște, vă rog! Atenție! Liniște! Atenție, vă rog! Atenție! Vă rog! Așa. Să ne închipuim, de exemplu, că pentru o pereche de cisme făcute în țară plătim 30 de franci, iar la Viena ar costa numai 15. Așadar, ce am făcut? Am 30 egal cu 15. Este ecuația exactă? Se poate să fi primit suma 15 îndoit? Se poate ca 30 să fie egal cu 15? După mintea omenească este absurd. Așadar, trebuie să admitem o ecuație. 30 egal 15 plus x, adică o necunoscută. Ce este acea necunoscută? Este o aptitudine care s-a născut în țara mea proprie și a cărei existență constituie un prisos de producție care vine în folosul nației întregi. Prin urmare, 30 egal 15 franci prețul plus 15 valoarea aptitudinii câștigate de poporul meu. Dar se va zice, tu, cumpărătorul, pierzi acei 15 și tu ești lucrul de căpetenie. Da, dar om de la om trăiește. Eu nu trăiesc de la franțuzul sau englezul fabricant. Eu trăiesc de la Pavelcu, de la Budu, de la ei toți împreună. Ei îmi plătesc mie un serviciu, acelea de a înșira slove negre pe hârtie albă, eu trebuie să le plătesc lor serviciile ce mi le oferă. Dar și dacă serviciile lor sunt scumpe, vina nu este a lor. Vina este a tuturora, a lui Dumnezeu, care nu știu o meserie să învețe și pe ei. Și astfel, responsabilitatea e solidară în decursul întregii istorii a neamului românesc. De-am gândit cu picioarele și am umblat cu capul, ne-am mirat cum ne mirăm astăzi, că gândim cu capul și umblăm cu picioarele. Și dar fi lumea de astăzi cu totul pe dos de cum este astăzi, atunci ea ni s-ar părea naturală. Am gândit pe dos și am face reflexii pe dos asupra definirii tuturor lucrurilor. Dar place atâtea cuvinte. Experiența noastră s-ar putea exprima în mod matematic astfel. 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 puncte, puncte, puncte plus x. X. Acest X rămâne însă veșnic